nou episod de Brawl Stars. Asta e primul meu episod. O să dăm niște meciuri. O să fie de 10 minute. Și cam da. Hai să vedem ce putem face cu domnul Mr. P. Așa. Văd că mai ies încă 9. Așa, ne. Așa. Să nu mă duc la bătălie că poate o să fiu rip. Mai dau așa niște hituri ca să-mi fac ultimata. Jocul ăsta nu-s hacker, doar că au power mare. Și poate să te bată foarte ușor. Nu. Da, cum am zis. Poate să te bată foarte ușor. Plus 3. E ok. Jucăm tot cu Mr. P. Dacă mai este ceva bun pe shop. Așa. Facem și un upgrade. Așa, mai dăm un match. Facem rank 15 pe Mr. P. Mai vedem pe cine mai facem. Dacă nu zic nimic, ce să zic. Îmi place să manuvăr când dau hituri în chesturi. Să-mi ziceți în comentarii dacă vreți să facem o serie de Minecraft. Te rog să nu mă prinzi, te rog frumos. Asta e. O să fac câteva episoade și cu prietenul meu. Normal. Dar dacă vreți să jucați cu mine, sunt în clubul ăsta. România ID. Cine are sub 1000 de... Nu contează ce ați văzut acolo, nu contează. Cine are sub 1000 de trofei nu poate intra. Din păcate. Să vizionați și pe Justin Diaconu. Prieten de-al meu și da. Hai că zice și el acum salut. Salut! Ați văzut, nu e fake. Hai că îl invit. N-are pe... Dau două. Așa. Deci jucăm niște meciuri. O să-mi fac de 10 minute. De cum am zis și la început. Și o să fie de 10 minute episodul și cam atât. Să avem aici niște grijă. La acel Max enervant și la această B care mă înnimerește și mă omoară. Mai dăm și niște meciuri de solo. Dar că mai dăm așa câteva meciuri cu ăsta. Băieți, să știți să vizionați pe Justin Diaconu, o să fac și eu episoade cu el.
este pe chestul ăla de sus. Ok. Deci să văd dacă în mijloc e liber. Se pare că nu e liber să nu mergem în mijloc. Ia să stau în buș puțin. Ne. Hai, dă-i! Dă-i! Bravo! Mata, uite aici. Rip. What? Îți mulțumesc, doamne. Serios? O să dăm acum niște meciuri de solo. Stai să dăm live. Dăm niște meciuri de solo. Cine vrea să-i fac promovare, îi fac. Promovări, orice promovare fac. Pe YouTube. La care canal. Ne. Nu. What? Cum nu m-a atins, am scăpat cu 100 HP. Este gratis. Sper să mă aud pe episod, nu doar jocul. Apropo, jocul se numește Brawl Stars. Dacă vreți să-mi descărcați. Contra care poate câștigăm cine. S-a băgat ultimata în perete, voi vedeți? Fără nicio problemă. Așa, o să jucăm și cu alt brawler. Hai să jucăm cu... Hai să jucăm cu Jackie un meci. Dau una amândouă chesturi. Asta e bine. A murit Leon acolo. Bo, nu putem bate de la apropiere. Hai că ești deștept dacă e. Bo, era să zic, dar nu zic, că nu e frumos. Hai să bătem pe acest bo. Avem 8, ceea ce e bine, showdown. Uite pe col de acolo, îmi prinde cu ultimată dacă vine mai aproape. L-am prins. Mor. Ia voi. Dacă vreți să facem o serie și de Free Fire, să-mi ziceți în comentarii.
o să mai dăm un meci. Am uitat, n-am văzut că erau 10 minute, așa că mai dăm un meci. Văd că... Da. O să încheiem episodul aici. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!